Al treilea episod din One Minute Interview pe platforma TikTok. De data aceasta vom avea invitat pe fratele meu, Floris Stoica Marco. În timpul liceului a fost olimpic la informatică și a creat un joc. În facultate a lucrat la Google, a recreat cele mai importante cetăți din județul Dobrogea în 3D, este avid contribuitor la comunitatea open source de pe Debian, s-a mutat la București și a lucrat la multinaționale unde a dezvoltat software-uri pentru bănci și fonduri de investiții. În prezent lucrează ca CTO la Frisbo, o companie de fulfillment care este evaluată la milioane de dolari. În ambele cazuri nu trebuie să-i doară în Floris, care este cel mai important skill de care ai nevoie ca să conduci o echipă tehnică de produs? Cel mai important skill de care ai nevoie este să știi cum să-ți alegi oamenii potriviți la momentul potrivit pentru produsul tău. Sunt oameni cărora le place riscul și fac salturi înainte pentru produsul tău și aceia sunt foarte buni, dar trebuie ajutați de oamenii care vin din urmă și fixează bug-urile și se gândesc la clienți și se gândesc la stabilitate. În ambele cazuri nu trebuie să-i doară în pentru că trebuie să fie pasionați, trebuie să fie dedicați și să nu considere jobul doar o chestie prin care să facă bani. Mulțumesc, Floris, că ai făcut parte din al treilea episod din One Minute Interview pe platforma TikTok. Ne revedem curând data viitoare.